Ce faci tu? Asta, mama, stai în fundii? Felix? Felix! Ai o băluță care curge aici. Ups! Ești fericit? Ah, Felix Felicis. Felix Felicis. Felix Felicis tu. Oh! Stai, mama! Mama! Nu, lasă piciorul. Lasă Dacă îți dau o piciorul. jucărie. Ce are Felix? Hai, Un mama, neuron. hai, ține. Are mai mulți neuroni, dar are unul de jucărie. Hai. Ce vrei tu să faci? E grea viața. E grea viața de Felix. E grea viața de Felix. Oh! Bravo, mama. Bravo. Așa, dragul. Așa, stai drept. Așa, așa, așa. Oh, Piciorul. nu, așa, mama. E bun piciorul. Felix, ești cam Mama. flexibil, mama. Contorsionistic. Sus, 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 sus. mama. Se pleacă la picior. Hai sus, hai sus, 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 sus. Felix. Ia uite. Mai bine joacă-te cu jucăria decât să-ți mănânci piciorul. Acum unde s-a dus? Două piciorul e mai bun. Așa? Ok, Felix. Hai, tata, ții ceva. Felix, lasă piciorul, mama, tot. Mama, noi vorbim cu tine și Felix. tu nimica? Noi vorbim cu tine și tu nimica? Mama, hai Gata, sus, lasă piciorul, mama. It's ok. hai să-ți dea mama de mâncare, că am impresia că ți-e foame.